Cine e filmul ăsta? Cine e ăla în film? Cine e ăsta? Cine-i? Cum îl cheamă? Chică ban. Chichi-Chichi-Chan? Chică tan. Cum? Chică tan. Alagă chică tan. Cum? Alagă chică tan. Ăla e Jackie-Chan. Ala pe piscină. Ăla îi bate pe toți, așa-i? Nu așa. Pe piscină. Cu mașina? Aha. Deci zici că ăsta cine-i? Cine e ăsta? Că chică tan aici. Mhm.